trec ca un fulg prin scenă fetele dansând, prin aer parcă alunecând, ci-n voci de primadonă sună trilul de privighetori și cântul lor alungă orice îngrijorări. Când vide la o peretă, ochii-s plini de bucurie, din atâta strălucire ți-a rămas puțin și ție, casa chiar de ție săracă, nu mai umbli negurat de pe scena operetei, parcă noi putere ai luat. La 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 la. De frumuseți încojurat ești fericit ca niciodată, de o peretă fermecat, de o peretă fermecat. Da, la o peretă totul e frumos ca într-un pasm. Tată, cântece de-astea de-ale noastre nu se cântă niciodată acolo? Nu, Mărie. De ce? Păi, cred că nu s-ar potrivi. De ce? Să cautele printre voaluri, dantele, sclipiciuri, evantai aurite? De ce vin oamenii la o peretă, taică? Păi știu eu, poate fiindcă acolo uită de griji. Poate că au nevoie de muzica aceea gingașă care aduce împăcare. Și de cântecele noastre n-au nevoie? Dar ce e cu tine, Mărie? Ce tot întreb de cântece? Ce vrei tu, fata, tati? Eu cred că oamenilor le trebuie și cântecele noastre, taică. Și aș vrea să cânt. Păi cântă. Ce atâta frământare? Te-a oprit cineva? Tată, e păcat să auzi cântecele noastre doar prin grădinile caselor, la nunți, la petreceri, la hore, ori la iarmaroace. Da? Da, e păcat. Și unde ai vrea tu să le auzi? Pe scenă, tată. Pe scenă? Pe scenă, în fața tuturor. Să vină lumea în hainele cele bune și să le asculte în liniște, cum spuneai, să le cunoască toți, să le îndrăcească. Păi, și cine să le cânte pe scenă? Tu? Cine o știi? Cine o putea? Aș vrea să încerc și eu. Vă să zic că asta era. Ai auzit și tu un bravo și ți-ai pierdut capul. Vrei să te faci artistă? Nu, tată. Dar tu crezi că artiștii duc o viață pe roze? Nu e așa, nu, n-ai înțeles. Eu vreau să ajut cântecele noastre, taică. Vreau să le ajut să le cunoască lumea. Să fie ale tuturor, asta vreau. Ei, uite ce îi trece prin cap. Ia, fată, tati, nu mai plânge. Ai viteaza, tati. Vrea ea să ajute cântecele. Da. Cum? Nu știu. Am crezut că ai să mă sfătuiești, tai. Hai, Măriuțo, mai întâi ajută-te pe tine. Vezi-ți de școală și de necazuri că avem destule. Hai, ești gata să pornești la luptă și nici încălzări nu ai. Ori ți-ai cumpărat pantofia și rochia de pe lipscare? Nu, tată, nu. Las că merge mâine amândoi în oraș și le luăm. Nu, mâine, mă mai încolo. Ce-ai făcut tu cu răsplată de la sindrofia moșierului? Păi, mi-a zis mama că n-avem destui bani pentru lemne și i-am dat cât îi trebuia. Mai rămăseseră puțin și avea nevoie nana Rafira să cumpere niște răsaduri, că pleca acasă. Și uite așa, n-a mai rămas pentru tine nimic. Păi mi-au mai rămas câțiva bănuți. Uite, am cumpărat un caiet, taică. Ia să-l văd. Da, să aștern în el cântecele pe care le aud, să nu le uit. Uite, ăsta e, stai. Uite, aici am scris, așa. Vezi? Lung e drumul gorjului. Dumnezeule, îl tot citesc și mă gândesc ce minunat ar suna cu multe viori, cu fluier, cu țambal. Foaie verde a copului, foaie verde a copului, lung e drumul gorjului, dai mai lung al dorului, că la gorj te duci și vii, dorul n-are căpătâi.
cine te iubi cu toți. Ia la nei ca prodoi zbori.